Salutare, oameni buni! Fac așa un video pe repede înainte, fiindcă am văzut acum o poză pe X care m-a enervat pur și simplu. O poză în care era înconjurat Luis Lazarus de la Realitatea, cred că de aseară, și spunea în comentariu acea persoană: uite cine ne reprezintă în Parlamentul European. Și chestia asta a stârnit în mine așa o nervozitate și o frustrare pentru care și eu vreau să mă implic în politică. Tocmai de asta. Și tocmai asta vă spun și vouă și le spun cârcotașilor ăstora. Și nu numai cârcotașilor, tuturor oamenilor, cetățenilor, tineri, bătrâni, de care vreți voi, angajați la stat, la privat, femei în serviciu, artiști, șoferi, ce vreți voi, nu mă interesează, arhitecți, ingineri. Băi, fraților, nu ne-am săturat să cârcotim atâta despre tot și despre toate, să spunem, bă, cine ne reprezintă, că e PSD, că e PNL, că e USR, că e UDMR, că-s minoritățile, că-s securiștii, că sunt ăia, că sunt ceilalți, că-s pro-europenii, că suveraniștii, că extremiștii, că neextremiștii, că putiniști, că rusofili, că ce vreți voi, naziști și legionari și așa mai departe. Bă, dar nu ne-am săturat să cârcotim în halul ăsta? Băi, frate, în loc să spunem, bă, ia uite-mă cine reprezintă, din spatele unei tastaturi sau unui telefon, bă, nu mai bine ne implicăm noi în chestia asta politică, mă? Nu mai bine ne implicăm? Bă, așa cum putem, fiecare cu forțele lui, cu un canal de YouTube, cu o pagină de Facebook, cu televiziuni, cu publicații, nu știu, cu ONG-uri în spate, cu alții care îi plătesc sau alții care îi subvenționează, cu servicii, cu neservicii, fiecare cum poate, mă. Haideți-mă să ne implicăm în politică, mă, că doar implicându-ne putem să facem ceva mic, mare, mediu, mai mult, mai puțin, mai într-o parte, mai în alta. Bă, fiecare cum poate, mă, și cum vede lucrurile, mă. Că dacă stăm acasă în pătuți și doar ne uităm pe internet și doar spunem cine ne reprezintă? S-a închis televiziunea. Ia uite ce se întâmplă. Că n-am bani. Ce decizii se iau. Ce taxe, ce impozite, ce legi, ce nu știu ce. Ia uite ce ne fac ăștia. Băi, iertați-mă. Dar nu o să ajungem nicăieri. Trebuie să ne implicăm. Cum poate fiecare? Dacă unul crede în PNL, se implice PNL, unul în PSD, în PSD, unul în USR, în USR, altul în alt partid, în SOS, în AUR, în PPR, în ce vor ei, nu mă interesează, mă, să-și facă un partid nou, să facă o organizație nouă. Bă, dar implicați-vă, mă, nu mai stați, mă, doar pe internet și doar, ăla e vinovat, ăia e vinovat. Da, trebuie și asta. Ia uite, bă, cine ne reprezintă. Ia uite, bă, cine ne face legile. Ia uite, bă, cum se comportă. Ia uite, bă, ce educați sunt sau nu sunt. Ia uite. Da, trebuie să judecăm. Dar nu putem doar judeca fără ca la un moment dat, bă, să încercăm să facem ceva, să luăm noi puterea, să ajungem la putere, să facem ceva pentru cetățeni, nu pentru noi înșine, pentru populație, pentru oameni, pentru oricine în general, nu. Dacă stăm doar să judecăm, suntem doar niște papagali și atâta tot. Niște fricoși băgați în colivie care n-au curajul să ia decizii. Practic, vă rog să-mi iertați imbajul, niște căcăcioși. Nimic mai mult, nimic mai puțin. Dacă doar dăm din gură, palavragim, suntem doar niște papagali. Cu toții. De la stânga la dreapta, de sus în jos, de la mic la mare, de la mare la mic. Atât. Dacă doar dăm din gură. Măcar să încercăm să facem ceva, măcar să ne implicăm în bătălia aia politică, așa cum putem. De ce să nu ne implicăm? Că ce, mă, vă este frică cumva că o să vi se expună viața personală? Aveți cumva schelete în dulap? Aveți probleme? Sunteți finanțați? N-aveți cojones? N-aveți tupeu? N-aveți curaj? N-aveți bărbăția necesară? N-aveți cuvintele la voi, n-aveți intelectul, n-aveți inima, n-aveți sufletul, n-aveți tăria de caracter să vă implicați într-o bătălie, stați doar pe margine și exact ca aia de la fotbal, mă? Ca ultrașii care stau pe margine și urlă și scuipă și înjură, dar niciunul n-a pus piciorul vreodată pe gazon să dea cu piciorul minge sau să alerge măcar 10 minute în continuu să vadă ce înseamnă? Bă, nu fiți ultrași, băi! Băi, fiți deștepți și implicați-vă, bă, în politică. Fiecare cum crede, mă. Fiecare cu părerile, cu opiniile lui, cu ideologia lui, cu idealurile lui, cu educația lui, cu care vine din spate. Doar așa mai putem să facem ceva. Nu stând pe margine și doar judecând și doar criticând. Fiindcă judecata și critica sunt bune doar dacă la urmă sau la un moment dat vii și spui:
Da, mă, ăla e prost. Fiți atenți, eu pot să fiu mai bun. Eu sunt mai bun. Eu știu că o să fiu mai bun. Eu o să fac ceva, mă, pentru voi. Bă, cât de mic, mă. Bă, o să vă dau fiecăruia din țara asta la 18 milioane de oameni câte un cui, mă. Asta o să pot eu să fac, să vă dau un cui. Ce să faceți cu el? Treaba voastră, mă. Bă, dar asta o să pot eu să fac. Nu o să vă promit cât un Mercedes. O să vă promit un cui. Sau nu o să vă promit nimic și vă dau un cui. Și ăsta e avantajul. Nu promis Mercedes, nu promis nimic, dar le dai câte un cui. Și ai făcut ceva, mă. Bă, ceva mai ai făcut, mă, și a agățat haina omul în cuier, mă, cu acel cui, mă. Nu doar stați și râdeți și faceți mișto. Fiindcă așa nu sunteți decât niște frecangii, niște papagali cu toții. De la vanis mic, mare, sus, jos, stânga, dreapta, stânga, nu mă interesează. Ați înțeles? Pro-european, rusofil, nu-mi pasă. Extremiști, neextremiști, că toți suntem extremiști, mai târziu, într-un fel sau în altul. Văzuți din partea cealaltă, din partea opusă. Așa că nu mai râdeți, mă, cine ne reprezintă, că aia scoți. Da, dacă ăia sunt așa și voi sunteți altfel, sunteți ăia buni, păi da, implicați-vă, mă. Faceți, mă, ceva, mă. Încercați să schimbați, mă. Asumați-vă, bă, că aici e problema, oameni buni. De asta doar se stă pe margine și se urlă întotdeauna. Se urlă la meciurile de fotbal, se huiduie la spectacole, se urlă în ceea ce privește politica de pe margine, se urlă în ceea ce privește războiul de pe margine, că mai mult război, că mai puțin război. Bă, dar niciunul nu are tăria de caracter să se implice, mă. Nu poate să-și asume responsabilitatea. Și cum putem noi să construim ceva în viața asta dacă nu ne asumăm această responsabilitate? Să ne implicăm într-o bătălie care nu ne omoară. E o bătălie politică. Credem sau nu mai credem în vot sau în democrația asta? Bă, dar măcar încerci, mă. Bă, măcar atât, mă, să facem. Că de asta ne-a lăsat Dumnezeu pe pământul ăsta. Bă, să încercăm să facem cât mai bine. Și nu doar pentru noi, mai ales pentru cei din jurul nostru. Așa că implicați-vă, băi, oameni buni. Nu fiți ca toți sclavi ăștia care apar pe internet, care doar aduc critică, judecată, dar n-au curajul să se implice. De asta eu am luat decizia să mă implic în bătălia politică când va fi în 2028 sau poate mai devreme la anticipate sau când o fi, nu contează. Am luat decizia să-mi asum această implicare, să-mi dedic timpul, să-mi dedic creierii, nervii, sufletul, viața. Să mă dedic cum știu și cum pot eu. Asta pot să fac și eu pentru această țară care m-a creat pe mine, așa cum sunt eu. Pentru trecut, pentru istorie, pentru oameni din această țară, pentru educație, pentru profesori, pentru părinții mei, pentru bunicii, străbunicii, pentru tot ce înseamnă această țară, pentru eroii noștri, pentru sfinții noștri, pentru tot. Că dacă nu erau ei, nu eram nici eu și nu erați nici voi. Poate eram născut în India, poate eram născut în America, poate eram născut, nu știu, în Papua Noua Guinee. Așa că, băi, asumați-vă și implicați-vă. Nu doar mormăiți și comentați că cine sunt ăia și cine sunt ăilalți. Că de mormăit și comentat putem cu toți. Dar de implicat și de asumat și de făcut ceva nu poate să o facă oricine, ci doar oamenii cu adevărat demni, cu adevărat onorabili, cu adevărat stăpâni pe ei și oamenii care chiar vor să facă ceva. Nu că ăștia de astăzi care sunt vânduți, sunt securizați cu securiști în spate cu dosare și sunt șantajați la orice pas și niște trădători. Nu. Trebuie doar oameni care să își asume totul. Să-și asume și să dea înapoi totul. Așa că nu mai fiți fricoși. Implicați-vă și lăsați mormăitul pentru altă parte. A venit vremea să fim cu totul în această problemă politică, fiindcă politica nu mai este doar despre politicieni și doar despre angajații la stat. Politica este tot ce ne înconjoară, oameni buni. De la plinul de la mașină, la guma pe care o cumpărăm din magazin, la pâinea pe care o cumpărăm, la asfaltul pe care călcăm, la teatru unde mergem, la avionul pe care îl luăm, la pacea sau nepacea din lume, la acordurile care se fac între state, la câți bani mai avem în buzunar, la serviciul pe care îl avem, la educație pe care o avem, la cultura pe care o avem, la toate lucrurile, la tot. Politica, din păcate, înseamnă tot, până și biserica. Așa că, bă, treziți-vă și nu doar comentați. Asumați-vă! Nu fiți ca bărbații ăia neasumați, care știu doar să înșele și atât.
nu știu să-și asume nimic din propria lor viață personală și preferă să înșele pe toate părțile, pe toată lumea și nu doar bărbații și femeile și toată lumea. Fiți asumați, altfel nu vom reuși. Pa!